Cele 4500 de volume au fost transportate în Serbia cu microbuzul RTS. Primul popas al delegației românești a fost la Kladovo, unde au fost descărcate aproape o treime din totalul cărților scrise în limba română. Asta, treaba care o terminăm astăzi, e foarte bună pentru populația românească de aici, din comuna Kladovi, din cauza că până acum nu mai s-a dus nimeni aminte de pe România să ne facă și nouă o bucurie și o surpriză cu cărți numite și scrise de domnii scriitori românești care sunt văzuți peste tot pământul. Următoarea oprire a microbuzului RTS a fost la Negotin. Și aici au fost lăsate circa 1500 de volume scrise în limba română. Ele vor face parte din fondul unei biblioteci și vor fi împrumutate tuturor celor dornici de a-și îmbunătăți cunoștințele de limba română. Eu gândesc că întâi trebuie să avem o bibliotecă și să avem cărți și puțin încet ori învăța și românii să citească, dar mai bine să avem cărți și să învețe să citească decât să știe să citească, dar să nu avem cărți. Ultimele volume au ajuns în sânul comunității românești de la Bor. Ele au fost preluate chiar de președintele filialei locale a Partidului Democrat al Românilor din Serbia. Români din Serbia, că zicem că suntem cu românii din România, tot o lume. Cu această etapă, campania Vorbim Românește, Citim Românește, derulată de Cotidianul Informația de Severin, a ajuns la final. Chiar dacă a fost vorba de 4500 de volume, evenimentul constituie o primă mână de ajutor întinsă celor aproape 300.000 de etnici români care locuiesc în Valea Timocului și care nu vor să uite limba și cultura pe care au moștenit-o din moși strămoși.